Din episodul de astăzi. Identitatea este tu și ego-ul tău nu reușiți să vă faceți loc pe această planetă. În capul meu, iubirea necondiționată și judecata nu prea se pupă una cu alta. Oamenii nu cred în rău. Oamenii fac rău în numele binelui. Religia s-a pierdut undeva pe drum în momentul în care a devenit mecanism de manipulare al maselor. Ați ajuns la Decode Yourself în fiecare luni cu Alexa și Andreea. Bună ziua și bine ați venit la o nouă săptămână cu Decode Yourself, podcastul vostru săptămânal din fiecare luni care vă oferă tool-urile pentru a deveni cea mai bună versiunea voastră. Săptămâna asta o să dezbatem un subiect ușor diferit față de tot ce am făcut până acum, și anume religie și spiritualitate și conceptul de Dumnezeu dincolo de religie. Pentru că e foarte mare confuzia sau asocierea între religie și Dumnezeu. Cine respinge religia are tendința să respingă și conceptul de Dumnezeu complet. Și în viața mea, cel puțin, și o să aflăm acum, de fapt, și de viața ta sau tu o să afli de-a mea, pentru că e un subiect pe care nici între noi nu l-am discutat foarte mult. Concret, care a fost călătoria spirituală în sensul ăsta a fiecărei dintre noi. Și aș vrea să începem un pic cu a defini ce este teologia, ce este religia și ce este spiritualitatea. Pentru că sunt trei lucruri care au un element comun, dar care nu sunt același lucru. Și anume, religia în sinea ei, vom folosi Dexul, fiți atenți, este, conform Dexul limbii române, un ansamblu de idei, sentimente și acțiuni împărtășite de un grup care oferă membrilor săi un obiect de venerare, un cod de comportament, un cadru de referință pentru a intra în relația cu grupul și universul. După avem conceptul de spiritualitate, care în Dex a fost definit, am citit mai devreme, ca, calitatea de a fi spiritual și a te încadra în cadrul unor norme sociale sau ale unui popor, ale unei națiuni. Ceea ce pentru mine nu prea reprezintă ce e spiritualitatea în sine sau nu cu ce o asociez eu. Și după mai avem și termenul de teologie, teologia fiind știința care studiază o anumită religie, care dezvăluie comportamentele și fundamentele unei anumite religii. Și ca să o luăm pe rând, voiam să te întreb, având în vedere că există mai mult de 10.000 de religii în lume. Sunt 3 majore, dar mai mult de 10.000 în general. Și în mare parte, o treime din populația globală, se poate încadra într-una dintre aceste 5 religii. Tu te consideri o persoană religioasă? Aici vine cu o poveste. Întrebarea se leagă și de fapt încă se leagă, pentru că și uite, procesul ăsta de spiritualitate de care ziceai inițial, eu încă simt că sunt în el, n-am ajuns în punctul final al procesului, dar legat de religie, nu mă consider o persoană religioasă și nu mă consider o persoană religioasă pentru că mi s-a poate băgat cu forța informație despre religie fără să fie explicată sau nu mi se explicau lucrurile pe care trebuia să le fac. Știi? Și chestia asta trebuie să mergem, să ne spovedim, trebuie să ținem post, dar niciodată nu ți s-a explicat de ce trebuie să. Și faptul că nu ți s-a explicat de ce, ulterior, cu cât stai sau cu cât primești critică că nu faci lucrul respectiv, te îndepărtezi. Și ăsta a fost exemplul meu. De mică, da, am fost dusă la biserică și am ținut post și m-am dus la spovedit și în momentul în care am putut să iau o decizie pentru mine, am zis ok, aici ne oprim pentru că nu văd sensul. Nu trebuie să fiu într-o instituție, nu trebuie să fiu într-o biserică efectiv cât să simt că aș putea să stau să vorbesc cu Dumnezeu sau cu orice crede fiecare, știi? Nu văd lucrul ăsta ca fiind ceva religios 100%. Și atunci nu mă consider, nu pot să mă consider o persoană religioasă. Stând și citind și încercând să mă descoper pe mine, mi-am dat seama că nu religia e ceva în care cred și cred că există cineva mai presus decât noi, dar nu pot să-L numesc neapărat Dumnezeu.
nu pot să asimilez chestia asta de trebuie să facem ceva și cu externul foarte mult, când mi se pare că are mult mai mult legătură cu mine și interiorul meu și încercarea de a mă descoperi pe mine și scopul meu în viață și mă consider mai mult o persoană spirituală decât una religioasă. Și în ce sens ai zis că nu poți să relaționezi cu conceptul de Dumnezeu? Ce înțelegi prin Dumnezeu? Pentru că mie mi se pare că de cele mai multe ori este interpretat greșit, în sensul de Dumnezeu e asociat cu un caracter fizic, în cazul ortodoxilor, de cele mai multe ori Isus. Ceea ce nu este adevărat, pentru că, până la urmă, Dumnezeu este Sfânta Treime. Adică foarte diferit de cum îl vedem noi în icoane și cum îl avem reprezentat și nu-ți spune neapărat că e ceva în exterior, doar că noi așa îl vedem, ca o forță exterioară care are control asupra ce faci tu în funcție de modul în care tu îți trăiești viața. Și cumva îți fură din libertatea de a alege, mi se pare, prin toate regulile care sunt impuse de biserică sau de oamenii care ni le transmit mai departe. Asta e corect sau asta nu e corect să faci. Dar de ce nu e corect să faci asta? De ce ar trebui să te spovedești? Care este scopul spovedaniei în general? Că ea la baza ei are un scop de eliberare, dar nu l-am văzut nici eu până în momentul ăsta, niciodată așa. Ai mei nici n-au fost religioși și atunci n-am prins sau desprins niciun fel de comportament religios, să zic rugăciuni, mers la biserică, nici măcar sărbătorile nu sunt importante. Singurul lucru de care se ține cont sunt zilele de sărbătoare și să nu speli în zilele de sărbătoare. Ceea ce, sincer să fiu, nu sunt foarte convinsă că este specificat în Biblie. Nici eu. Dar dacă astea sunt anumite, nu stereotipuri, metode de gândire cu care noi ne-am obișnuit, sunt și perpetuate mai departe. Și mi se pare că religia ajută la reducerea anxietății legate de viitor și ai senzația că îți dai destinul în mâinile lui Dumnezeu. Aici am o replică. Noi am mai dezbătut-o între noi și mențin părerea. Mi se pare că oamenii au nevoie să creadă în ceva mai mare decât ei. Și am conștientizat asta din simplu fapt că noi nu credem în noi, dar putem să credem în Dumnezeu, putem să credem într-o forță mai mare decât noi, dar nu putem să credem în propriile noastre puteri. Latinii aveau o vorbă care spune că spaima inventează zei. Și cred că se leagă fix de lucrul ăsta, de faptul că atunci când simți nesiguranță și incertitudine, e momentul în care îți moare orice fel de încredere sau de speranță și nu știi să te mai ghidezi. Și fix în momentul ăla ai nevoie de o ancoră sau un punct de sprijin. Și atunci vine încrederea sau credința, de fapt. Și nu e de ajuns să ai o credință în momentele de cumpănă. Credința ar trebui să fie cu tine și prin văi și prin munți. Nu are cum să fie doar când ești în vale. Și vreau să ne mai spui un pic de care a fost procesul tău de a-ți descoperi spiritualitatea. Procesul meu de descoperire a fost în momentul în care am încercat să-mi... Și încercat nu e un cuvânt foarte bun aici, da? Am început să-mi dau seama și de problemele pe care le am și să nu le mai arunc pe alții. Traumele pe care le aveam și pe care încă le am pe unele dintre ele, le proiectam foarte mult pe alte persoane și niciodată nu avea legătură cu mine. E în momentul în care am început să-mi dau seama că tot ce se întâmplă în jurul meu are legătură cu mine, ăla a fost și punctul în care a început procesul de spiritualitate. Pentru că îți dai seama că tu controlezi tot ce se întâmplă, îți dai seama că tu trebuie să devii cea mai bună versiune a ta, îți dai seama că tot ce simți are legătură cu tine și trebuie să-ți dai seama de unde vine sentimentul respectiv. Mi-am dat seama cu cât încep să mă cunosc mai bine pe mine și cu cât petrec mai mult timp cu mine, pot să-mi dau seama de scopul și sensul vieții, pe care încă nu l-am descoperit 100%, dar e un proces și simt că ăla e punctul în care se poate ajunge dacă faci pașii respectivi. E momentul în care mi-am dat seama că meditația chiar te ajută să te calmezi, îți pune claritate în gânduri și te împinge spre a fi o persoană mult, mult mai cerebrală din punctul de vedere a lua niște decizii obiectiv,
pentru că ne pierdem în sentimentele pe care le avem când nu le înțelegem. Și încă un punct, că îl zisesei tu înainte, nu de mult, de curând chiar, am adoptat de fiecare dată când încep să mă rog, încep prima dată cu a mulțumi pentru tot ceea ce am și după în a vorbi de ce aș mai vrea să schimb. Și mi se pare că ajută extraordinar de mult cât să te facă conștient de toate lucrurile pe care le ai, pentru că, Doamne ajută, sunt multe. Și, într-adevăr, ce mai vrei după, dar are legătură cu evoluția ta constantă. În ce sens? În sensul de îmi doresc să fiu mai. În momentul în care zici că îți dorești să fii mai, ești conștient de lucrul respectiv și cumva nu neapărat că ceri îndrumare, dar îți găsești îndrumarea în momentul în care vorbești, știi? Chit că vorbești tu cu tine sau ești în punctul în care ești tu cu tine, dar pentru mine funcționează. Adică în momentul în care vorbesc despre cât de mult sunt mulțumită de lucrurile pe care le am și știu lucrurile pe care vreau să le dezvolt la mine, mă ajută foarte mult în procesul de a-mi da seama cum să fac asta. La mine e interesant ce spui, pentru că la mine funcționează un pic diferit. În sensul de eu am început să mă rog de anul ăsta doar. Meditația era și înainte în rutina mea, să zic așa, doar că la finalul anului trecut, respectiv noiembrie-decembrie, m-am simțit într-o groapă. Am fost și într-un burnout, simțeam că sunt împărțită în foarte multe direcții, nu aveam claritate, nu știam pe ce drum să o iau, mi se părea că sunt obosită și că totul mă obosește. Nu reușeam să fac sens din oboseala mea sau de ce am ajuns aici sau cum pot să ies din situație. Adică era destul de ușor să ies din o anumită situație, dar ideea era să văd care sunt situațiile din care ar trebui să ies. Care sunt situațiile care nu sunt aliniate cu ce vreau eu să fiu și cine știu eu că sunt. Și pur și simplu am simțit că e momentul să încep să mă rog și să am momente de recunoștință și să fac asta zilnic. Și după o perioadă îmi dau seama că îmi lipsește dacă nu o fac câteva zile. Mă agit, sunt împărțită și energia mea e dispersată în foarte multe direcții, mă văd reacționând ciudat și la început chiar am avut momente în care eram pe stradă, mai ales în februarie când a nins, și plângeam de recunoștință. Plângeam de recunoștința unui acoperiș deasupra capului și de cele mai multe ori ți se spune fii fericit pentru sănătatea ta, fii recunoscător că ai unde să stai. Dar atâta timp cât îți sunt la îndemână, n-ai cum să fii recunoscător pentru ele, pentru că sunt lucruri cu care tu ai crescut. Nu ți-au lipsit niciodată și de cele mai multe ori trebuie să ajungi în punctul în care ceva să-ți lipsească ca să poți să fii recunoscător pentru el. Și, Doamne ajută, n-a trebuit să ajung în punctul în care să-mi lipsească, dar cumva, văzând în exterior, am fost foarte conștientă de situații. Și eram atât de fericită că m-am trezit în fiecare zi, că am un acoperiș deasupra capului, că sunt capabilă să fac orice, că eram într-o stare de mulțumire și de iubire constantă. Nici măcar nu poți să te superi pe ceva când ești în starea asta. Dar la mine, tot așa, rugăciunile sunt un pic diferite. În sensul de nu mi se pare că se pliază pe mine rugăciunile pe care le-am învățat când eram copii. Nu mă regăsesc deloc în Tatăl nostru și în îngerașul meu. Nu sunt rugăciuni care mi s-au explicat la momentul respectiv. Sunt lucruri pe care le-am învățat mot-a-mot și lucruri care nu au făcut sens pentru noi, pentru că e un limbaj foarte vechi și foarte abstract și nu ai cum, ca virgulă copil, să-ți dai seama despre ce e vorba acolo. Și oricum, și Biblia și toate cărțile sau scripturile religioase mi se pare că sunt interpretate greșit. Dar rugăciunile care sunt ca niște mantre, ca niște cuvinte cu care tu alegi să-ți ghidezi viața, ar trebui să fie ceva cu care să rezonezi și care să facă sens pentru tine. Și am ajuns în punctul în care, dacă zic vreau să fiu mai sau mai puțin, dar în special dacă zic că să fiu mai sau vreau ceva anume, e ca și cum realizez pe moment și spun cu voce tare că mie îmi lipsește lucrul respectiv. Și eu știu că nu-mi lipsește nimic.
anul trecut citeam o carte, Legile hermetice, The Kabbalion. Și a fost primul moment în care am constatat ce înseamnă să fii complet. Terapeutul meu acum vreo 2 ani îmi spunea mereu că ești totul. Și nu înțelegeam niciodată ce ești totul. Am crezut că, ok, bine, sunt totul, dar înseamnă că probabil nu trebuie să mă deranjez de anumite lucruri, dar ce înseamnă ești totul de fapt? Că eu mă gândeam, înseamnă că ești capabil de orice. Da, probabil dacă lucrez la ceva, sunt capabilă de orice. Și în momentul în care am citit The Kabbalion, a fost momentul în care m-am vizionat ca un cufăr. Știi cum era geanta lui Mary Poppins? Așa era și cufărul ăsta. Adică de fiecare dată când aveam nevoie de ceva, știam că trebuie doar să bag mâna și să scot de acolo. Și de atunci am început să mă vizionez, să mă vizualizez diferit și să-mi dau seama că trebuie doar să cer ghidare. Ajută-mă să văd lucrurile care sunt în fața mea. Ajută-mă să fiu persoana care știu că sunt, fără să am distrageri sau rețineri sau întârzieri. Ajută-mă să nu văd întârzierile ca pe un blocaj, să-l văd ca pe o pauză. Și sunt pur și simplu lucruri care sunt pronunțate abstract, dar în capul meu fac sens. Mi-a plăcut super mult ce ai zis și m-am regăsit în multe lucruri. Mi se pare că în momentul în care ajungi să-ți dai seama că ești totul, ești, cred că, cea mai împăcată versiunea ta. Nu stai să-ți mai faci atât de multe griji, nu stai să te mai simți incomplet și să cauți mereu bucățica aia care trebuie să vină să se pună la loc, știi? Mi se pare că în momentul de față și în jurul nostru vedem foarte mulți oameni care asta fac, știi? Caută bucățica aia care să vină să umple golul, știi? Asta că ai zis de partea asta, aș mai vrea eu o întrebare pentru tine. Ți s-a schimbat conceptul de Dumnezeu pe parcursul vieții? S-a schimbat în sensul de n-am avut concept de Dumnezeu înainte. Tocmai pentru că ai mei n-au fost religioși și nu s-a vorbit de Dumnezeu la noi în casă sau s-a zis ce pentru tine e pus deoparte în sensul de Dumnezeu are grijă de tine, dar nu s-a explicat 100% despre ce e vorba. Acum 2-3 ani, când am început să fac terapie, terapeutul meu tot avea referințe legate de Dumnezeu și mi-a zis să am încredere în Dumnezeu și am fost foarte confuză. Și ca să nu plătesc bani degeaba și să fac cât pot de mult din această ședință, i-am zis cum definesc ce e Dumnezeu pentru mine, pentru că eu nu cred în Dumnezeu în momentul ăsta. Și atunci el n-a știut să-mi zică, mi-a zis doar crede sau crede și nu cerceta, ceea ce nu mă ajută deloc. Și am început să citesc religii. Nu citisem nicio carte până atunci despre religii sau Biblia sau Coranul sau alte cărți și voiam să văd de fapt dacă înțelegând o religie aș putea să-L accept pe Dumnezeu în viața mea. Pentru că în capul meu a fost, eu nu sunt de acord cu creștinismul, de asta nu-L accept pe Dumnezeu. Și atunci a trebuit cumva să citesc din toate. Mă asociam destul de mult cu budismul și ca principii și ca credință și moduri de gestionare, fundamente. Dar după ce am citit din toate, mi-am dat seama că e o percepție mult mai complexă și mi-am dat seama că nu e o religie cu care mă asociez. Am principii din anumite religii care fac sens pentru mine și atunci mi-am definit și spiritualitatea altfel. Pentru că spiritualitatea e foarte diferită de religie. Spiritualitatea a fost dintotdeauna. De exemplu, iudaismul n-a fost religie până la Abraham, a fost spiritualitate. Biblia sau creștinismul n-a fost conceput ca religie, ca creștinism până n-a apărut Isus. La fel și Coranul n-a fost islam până n-a apărut Mohamed. Și cred că e Mahomed. Depinde de pronunție. Da, e Mahomed sau Muhammad. Da. Și pentru mine spiritualitatea a fost pur și simplu conectarea mea cu principiile respective din mai multe religii, cât să-mi dau seama cine sunt eu și ce înseamnă asta pentru mine și cum pot eu să cred în Dumnezeu într-un fel în care să-mi fie mie benefic, fără să mă ancorez în anumite acțiuni sau să stau să-mi judec acțiunile în funcție de cărțile care sunt scrise.
Și da, în funcție de asta s-a schimbat și percepția mea față de Dumnezeu. Cât am înțeles mai mult, cu atât mi-am dat seama și că religiile sunt mult mai asemănătoare decât le facem să pară. Știi că de obicei se zice să nu vorbești despre politică și despre religie. Da. Și asta e doar pentru că, fiind cărțile abstracte spuse, scrise, dar noi interpretăm cuvânt cu cuvânt ce este scris acolo, avem senzația că noi suntem diferiți în ceea ce credem. Și, de fapt, la bază, principiile sunt aceleași. Moral sunt aceleași direcții, doar că sunt exprimate diferit. În funcție de cultura în care este religia respectivă, sunt și interpretate sau acționate asupra lor diferit. Da. Acum, e o percepție a mea poate nu foarte comună, dar mie mi se pare că religiile, faptul că au fost, cum sunt scrise și interpretate, pentru că nu pot să-mi spui orice lucru care este scris de o anumită persoană este interpretat. Este ceva subiectiv. Orice se transmite e un lucru scris subiectiv, care la rândul lui tot subiectiv va fi citit de către alți oameni. Asta dacă citesc. Da, că sunt foarte multe... Eu n-am citit Biblia. Da? Tot ce știm despre Biblie, până în momentul în care m-am apucat să citesc despre mai multe religii ca și tine de altfel, a fost ce se zicea din om în om. De la bunica la mama, de la mama la mine și așa mai departe. Adică, și sincer să fiu, chiar sunt curioasă câți oameni au citit Biblia care vorbesc despre Biblie în general. În special când vorbesc de drepturile omului. De exemplu, da, o femeie la menstruație n-are voie să intre în biserică sau femeia după ce își pierde virginitatea este într-un fel sau în altul. Pentru că Biblia spune asta. Pentru că Biblia spune că avortul este un păcat și atunci n-ai voie să faci avort. Lucruri de genul ăsta. Da. Și sunt tot felul de argumente care vin de la oameni care nu au citit măcar Biblia. Da, fix așa e și cred cu tărie lucrul ăsta. Ceea ce voiam să spun este că percepția mea neacceptată de foarte multă lume este că religia s-a pierdut undeva pe drum în momentul în care a devenit mecanism de manipulare al maselor. Și aici sunt nenumărate exemple, nu o să dau foarte multe, dar cred că putem să vorbim doar despre cruciade și ne oprim aici. Adică în momentul în care se încep războaie în numele lui Dumnezeu, nu poți să-mi spui că așa ți-a fost scris în Biblie, să începi războaie în numele lui Dumnezeu. Mie mi se pare că oamenii nu cred în rău. Oamenii fac rău în numele binelui. Oamenii sunt atât de ancorați în propriul lor ego că au senzația că au dreptul să decidă ce e greșit și ce e corect. Știi cum e aia cu doar Dumnezeu te poate judeca. Dar unii oameni uită asta. Și atunci când încerci tu să fii mâna judecății și să spui cine face ceva corect și cine face ceva greșit, o să faci rău, dar în numele binelui, pentru că tu te gândeai la binele suprem. Și așa apar și războaiele, că vorbeam de cruciade, așa apare și rasismul, așa apar foarte multe tipuri de discriminări. Aici vin eu cu o completare. Am fost învățați că Dumnezeu oferă iubire necondiționată, doar că în capul meu iubirea necondiționată și judecata nu prea se pupă una cu alta. Nu mi se pare că poți să zici că Dumnezeu te iubește necondiționat, dar tot Dumnezeu e cel care te poate judeca. Cu atât mai mult să ne judecăm noi între noi, n-avem nici cel mai mic drept de a face asta. Dar e o chestie pe care... E un semn de întrebare pe care mi l-am pus și știm, ca și context, după ce am fost la Vatican, ne-am pus foarte multe întrebări despre religie și am început să citim destul de multe și asta a fost una dintre primele mele întrebări. Adică, cum poți să zici că Dumnezeu te iubește necondiționat, dar că există rai și iad, că există judecată, că... și așa mai departe. Raiul și iadul mi se par stări de spirit. Nu sunt locuri fizice și sunt asociate ca locuri fizice, nu cred că doar în creștinism, în mai multe religii, dar raiul și iadul, și dacă stai să citești anumite versete și din Coran și din Biblie, sunt explicate ca fiind stări. O să trăiești o viață ca în iad, în sensul de nu o să fii tu ok cu tine, o să treci prin stări care te macină și care te distrug interior, nu care te construiesc interior. Iar pe de altă parte, raiul este o stare de mulțumire interioară
Și sunt foarte multe paragrafe din Biblie, de exemplu, care duc spre a fi și a-L prea slăvi pe Iisus, de exemplu. Nu înseamnă că trebuie să te rogi la Iisus, nu înseamnă că trebuie să îți pară rău sau să îl respecti pe Iisus pentru că a luat păcatele întregii omeniri. Înseamnă să te comporți atât de drept și de virtuos ca Iisus. E fix asta vreau să zic. Dacă raiul și iadul sunt emoții pe care noi le simțim, înseamnă că cea mai mare judecată pe care poate cineva să ne o facă suntem tot noi. Noi putem să ne judecăm cel mai mult pe noi. Și aici vine întrebarea, sau de fapt, da, întrebarea e dacă noi am interpretat ceea ce a zis și a făcut Iisus complet diferit de ceea ce ar fi trebuit să se transmită. Dacă mesajul ar fi fost fix ce ai zis și tu, trebuie să vă comportați ca mine. Trebuie să vă dați seama că dacă faceți lucrurile pe care le fac și eu, puteți să ajungeți în același punct de iluminare ca și mine. Nu că trebuie să vă rugați la mine. Conceptul de religie, în general, nu este că ar trebui, din punctul meu de vedere, că ar trebui să te rogi la profetul respectiv sau că ar trebui să iei cuvânt cu cuvânt ce spune profetul, ci că pașii pe care i-a luat el poți să iei și tu. Pentru că este aceeași informație în toată lumea. Este un paragraf, un pasaj în Bhagavad Gita care spune că noi suntem toți la fel, avem aceeași capacitate, doar că unii sunt deja iluminați și datoria celor care au ajuns în punctul ăla este să-i ghideze pe ceilalți să ajungă în același punct ca ei. Nu înseamnă că trebuie să iei de bun tot ce ți se spune, ci că ți s-a arătat drumul, iar tu ai varianta și alegerea să pășești pe el. Că ai zis asta, acum putem să vorbim și despre versetele din Biblie sau din Coran pe care le interpretăm greșit. Am notat aici câteva. Le-am avut în timp ce mă gândeam și brainstormuiam, mă și gândeam, sunt atât de multe lucruri pe care le interpretăm cuvânt cu cuvânt. Și asta cu interpretarea cuvânt cu cuvânt, înainte de verset, am în cap cultura islamului și faptul că femeile sunt acoperite. Și de foarte multe ori este credința asta că islamul este o religie care nu respectă femeia. Și mi se pare complet eronat. Adică dacă stai și citești Coranul, femeia este respectată în Coran. Nu spune nicăieri că, nici măcar că trebuie să se acopere peste tot unde este. Ce spune în Coran este că și femeile și bărbații trebuie să fie îmbrăcat modești. Dar cum dominanța a fost masculină pe parcursul istoric, atunci bărbații, după propria lor interpretare, au și ales cum se interpretează sau cum se pune în aplicare această regulă din Coran. Și atunci, bineînțeles, ei au mai multă libertate decât au femeile. Dar nu religia e de vină, ci cultura care a ales cum se pune acest principiu în aplicare. Da. Asta tot pe parte de islam mai e interpretarea cuvântului jihad. Asta pe mine m-a lăsat... Am fost foarte șocată. Jihadul este în momentul de față, după cum bine știm, războiul sfânt, așa e el interpretat în zilele noastre, dar el nu asta însemna la baza lui. Noi sau mai bine zis, ei în religia lor l-au reinterpretat ca război sfânt după apariția Cruciadelor, care la baza lor tot asta sunt, războiul sfânt al creștinismului împotriva islamului. La baza lui, cuvântul jihad avea legătură cu războiul interior pe care tu îl ai cu tine și încercarea de a deveni cea mai bună versiune a ta. Nu avea legătură cu războiul fizic între oameni. Creștinii s-au străduit pe parcursul anilor să se ducă peste tot în lume și să forțeze pe toată lumea să adere la religia lor, pentru că noi nu judecăm, dar vrem să ne asigurăm că toți avem același Dumnezeu. Și conceptul de Dumnezeu este fix același Dumnezeu. Asta că vorbeam despre diferențe și asemănări în religii. Singura diferență este că are un nume diferit. Și atunci cumva a fost asociat cu o entitate diferită, dar e ca și cum eu îți spun un cuvânt în limba mea, cineva spune în limba lui alt cuvânt și altcineva în altă limbă același cuvânt și după ne batem că sunt cuvinte diferite. Sunt și limbi diferite. Da, dar uite, asta este și o greșeală perpetuată de-a lungul istoriei, pentru că, în mod normal, cuvintele de oameni din
cărți religioase sau din cărți care se transmit de cele mai multe ori nu trebuie modificate. Cuvintele de oameni? Da. Numele de oameni. Numele de oameni nu trebuie modificate. Și noi am făcut asta de-a lungul timpului. Nu noi, ca oameni, am modificat cuvintele. De asta se și numesc altfel în fiecare religie. Asta ca idee, nu sunt entități separate sau diferite. Și de cele mai multe ori am văzut că sunt analogii și din politeism în monoteism. Adică ce e la noi apostol sau are un anumit nume, a fost un anumit zeu în politeism. Și revenind, apropo de monoteism și politeism, când am început eu călătoria mea spirituală, eu am avut o obsesie cu Egiptul. Și Egiptul este o religie politeistă. Au zei pentru absolut tot. Și am descoperit aceste 42 legi ale lui Mat. Mat fiind zeiță pentru echilibru și balanță și dreptate. Și aceste 42 de legi sunt cele 10 amendamente, se numesc, cred, în română? 10 porunci. 10 porunci compresate. Adică o poruncă a luat, poate, nu știu, 6, 7, 8 legi din legile lui Mat și le-a făcut o singură poruncă. Adică poruncile din monoteism sunt cu baza în politeism. Și hai să luăm în calcul că creștinismul a apărut în 100 după Hristos, cred. 100 după Hristos. Și politeismul sau religia egiptenilor era datată în 3200 înainte de Hristos, adică mult înainte. Oamenii au trăit pe aceste principii cu mult înainte. Tu ai luat principiile, le-ai reformulat și după te-ai dus și ai spus: voi sunteți păgâni. Ce faceți voi aici trebuie să se oprească. Asta că le-ai menționat, mi se pare o idee foarte bună să le și lăsăm aici un link ca să se ducă oamenii spre legile lui Mat să vadă despre ce vorbim. Pentru că prima dată când le citești, nu-ți dai seama de ce seamănă atât de tare. Da. Pentru că seamănă extraordinar de tare și dacă te duci un pic în spate la fix ce ai spus tu, să-ți dai seama că sunt de dinaintea religiei pe care noi o avem în momentul de față, îți dai seama că multe lucruri au fost preluate și de noi, de altfel. Și atunci, care e diferența între religii, în afară de schimbăm numele și alegem cum vrem să fim, avem legile și poruncile și ceea ce credem și în ceea ce credem. Și înapoi la versete care sunt scoase din context sau interpretate greșit. Ce am eu aici este ochi pentru ochi și dinte pentru dinte. Matei, capitolul 5, versetul 38 din Exodul. Este o replică pe care o auzi des. Foarte. Dar scoasă întotdeauna din context. Pentru că atunci când auzi ochi pentru ochi și dinte pentru dinte, te gândești că dai una, primești una. Efectiv, da. Adică ce-ai dat, aia primești. Dar dacă stai și pui în context această replică și vezi că după continuarea este să nu urăști pe cel ce-ți face rău, ci să-i întorci obrazul, îți dai seama că ochi pentru ochi și dinte pentru dinte înseamnă că tu nu trebuie să faci răul care ți se face. Ce mai am aici este iubește-ți aproapele ca pe tine însuți. Și de cele mai multe ori uităm să zicem ca pe tine însuți. Este doar iubește-ți aproapele. Și mi se pare că schimba atât de mult sensul dacă pui și ca pe tine însuți, pentru că îți scoate în evidență faptul că prima dată trebuie să te iubești pe tine ca să poți să iubești pe alții după. Și noi nu știm să ne iubim pe noi. Ceea ce înseamnă că nu știm să iubim nici pe alții. Dar avem senzația că suntem foarte darnici și foarte amabili și foarte buni cu cei din jur. Dar dacă stai și te uiți puțin cum te iubești tu pe tine, câtă grijă ai tu de tine, cât apreciere, câtă recunoștință îți dai tu ție, s-ar putea să-ți dai seama că dacă tu nu-ți dai ție și ceilalți din jur o să perceapă același lucru pe care tu ți-l dai ție. Nu ai cum să ai grijă de ceilalți fără să ai grijă de tine. N-ai cum să te afișezi ca o versiune bună a ta în relațiile cu ceilalți fără să te asociezi ca versiunea respectivă în propria ta viață întâi. Revenind la asemănări, ce mi s-a mai părut interesant, dar asta este în religiile politeiste. Conceptul de suflet
Pentru că în creștinism și în islam sufletul transcende lumile. Sufletul trăiește în lumea asta și se duce în lumea de dincolo. Ciudat este, apropo, că nu credem în lumea de dincolo, dar credem în rai și iad, în contextul în care darul cel mai de preț al lui Dumnezeu este moartea, respectiv trăirea eternă, să zic așa. Deci este clar viață după moarte. Da. Doar că nu specifică nimic de reîncarnare sau nu până în Noul Testament și după Noul Testament nu am citit. Acum, nu știu dacă am eu o informație bună sau nu, dar în anumite discuții pe care le-am avut cu anumiți membri ai familiei, conceptul de reîncarnare nu este acceptat de către religia creștină. Din ce știu și eu, da. Nu știu dacă e 100% adevărat, sincer, dar în anumite discuții asta a fost. Și ăla e un semn de întrebare. Adică, nu știu, dacă ei să citești destul de mult și reinterpretezi, de fapt nu reinterpretezi, dar interpretezi prin propriul tău filtru, îți dai seama că foarte multe lucruri se bat cap în cap. Adică și asta cu reîncarnarea și nu credem în reîncarnare, dar credem în sufletul transcede. Pe de altă parte credem în rai și iad. Păi sufletul transcede către rai sau iad. Aia ar fi o altă viață. Ce nu înțeleg 100% este de ce credem că avem o singură viață. De ce credem că asta e unica noastră experiență. De ce avem o singură șansă de a transcede spre rai sau iad. Mm-hmm. Și ce condiționează șansa aia? Ce dă sens acestei vieți? Ce dă sens șansei? De ce ai venit și de ce pleci? Ce vreau să mai ating este conceptul de Dumnezeu ca știință și Dumnezeu ca spiritualitate, pentru că știința ar respinge ideea de Dumnezeu. Odată pe partea ateilor de fapt, care nu cred în existența lui Dumnezeu, și după mai avem și partea de știință, să zic așa, mai dezvoltată, anume fizica cuantică, unde s-a descoperit că în Biblie, de exemplu, Dumnezeu este descris ca o energie, dar nu o energie corporală, nu o energie fizică, este o energie spirituală. În fizica cuantică avem această energie care s-a descoperit că are conștiință și creativitate. Și că lucrurile materiale sunt formate din tipul ăsta de energie. Asta ar fi analogia. Nu mi se pare că se resping una pe alta. Adică, de exemplu, fizica cuantică nu a reușit să demonstreze că există Dumnezeu, dar nici n-a demonstrat că n-ar exista. Și de cele mai multe ori, toate evenimentele care nu au o explicație logică sunt evenimente științifice a căror interpretare stă la ochii privitorului. În funcție de ce poate fiecare să perceapă și să vadă sau cât sens poți să faci dintr-o experiență. Nu ai cum să explici în termeni științifici o experiență aproape de moarte. Nu știu care este termenul în română, near death life experience. Cred că fix asta. Sau o experiență în care cineva reușește să transpună corpul și să iasă din corp, să se conecteze cu conștiința colectivă, să fie spirit deconectat, proiecții astrale, de exemplu. Și știința, de fapt, cu religia, nu cu religia, cu spiritualitatea, nu se exclud una pe alta. Sunt complementare. Singura diferență este că știința studiază ce se întâmplă în exterior, iar spiritualitatea studiază ce se întâmplă în interiorul nostru. Au și scopuri ușor diferite, adică scopul, da, este să afli mai mult, dar știința se bazează pe rezultate fizice și practice. Spiritualitatea se bazează pe evoluție prin descoperire de sine, descoperi, dar sunt lucruri foarte subiective care în același timp fac parte dintr-un adevăr obiectiv, pentru că avem niște valori la baza noastră care sunt la fel la toată lumea. Singura diferență la noi ca oameni este identitatea și ce ne-a format pe noi ca indivizi, dar baza noastră e aceeași. Ce mi se pare că mai e diferit este conceptul de supernatural. Noi credem de fapt în această putere care este supranaturală și are control asupra vieții noastre,
ceea ce transpus în fizica cuantică este o energie supremă, cred. Ok. Înțeleg la ce te referi tu. Aici o să vin eu cu un input un pic și o părere un pic mai personală. Mi se pare că unele lucruri nu trebuie să fie dovedite. Te întorci la crede și nu cerceta. Vezi că pășești pe teren minat. Nu, pe cuvânt. Chiar mi se pare că unele, sau cel puțin din punct de vedere al științei vorbind, mi se pare că unele lucruri chiar nu trebuie să stai să le zgârmăni atâta ca să-ți dai seama de anumite lucruri. Probabil un om de știință nu o să fie niciodată de acord cu mine și pot să înțeleg asta. Dar nu știu cum ar putea știința să-ți dovedească existența sau inexistența energiei propriu-zise, energiei lui Dumnezeu. Și, până la urmă, spiritualitatea se bazează pe spirit. Asta este ce egiptenii numeau Ka și ce în taoism sau hinduism este știut drept Chi sau Ki. Este energia vitală ce circulă în corpul nostru și, de fapt, ce ne deosebește de persoanele care au transces acest corp și această lume și sunt morți. În partea asta, la altă, creștinismul și islamul și iudaismul cred în Ba fiind sufletul. Energia nu prea are legătură cu sufletul. Dar este un concept și este în momentul de față singurul punct de legătură care te poate ajuta să legi spiritualitatea de ceva științific. Da. Dacă v-a plăcut episodul de astăzi și v-ar plăcea să dezbatem acest subiect un pic mai mult sau mai în detaliu despre o anumită religie, despre anumite experiențe, lăsați-ne asta în comentarii și mie mi-ar plăcea să ne reîntoarcem la acest topic. Mi se pare că e foarte mult de dezbătut, foarte mult despre religie, despre spiritualitate cu atât mai mult, energie feminină, energie masculină, despre ocult și putem să intrăm mult mai în detaliu. Chiar putem să dezbatem mai mult. Ce aș mai vrea eu, în afară de ce ai zis tu, să pun în comentarii, este să scrie cum văd ei și cum simt ei religia și spiritualitatea. Mi s-ar părea interesant să vedem, poate de la comentarii putem să mai și dezbatem după. Sigur. Până atunci ne vedem săptămâna viitoare la un nou episod din Decode Yourself. Dacă ai ajuns până aici, o să credem că ți-a plăcut discuția de azi, așa că abonează-te pentru a nu pierde niciun episod și nu uita să trimiți podcastul unui prieten care e în aceeași călătorie cu tine. Timpul este limitat, așa că dacă ți se pare că am omis perspective importante, doar lasă-ne un comentariu sau un mesaj pe pagina Decode Yourself Podcast și hai să-l discutăm! Alăturați-vă din nou luna viitoare pentru o nouă provocare. Până atunci, adresați-vă emoțiile și trăiți cu intenție. Cu intenție!